proiect drag nou, un proiect în care ne implicăm mai mult decât 100%, pentru că ne place foarte, foarte mult ce ați făcut voi și vă felicităm încă o dată cu ocazia asta. E un proiect exclusiv ca locație și exclusivist în București. Hai să vedem un pic progresele pe care le avem. Urmează să finalizăm partea de living room. Am gândit această zonă ca divider între partea de bucătărie și partea de soft sitting pe camera de zi. În stânga televizorului avem o statuetă pe care să o amplasăm în acea nișă în forme fluide, finisată în furnier natural. Hai să vedem un pic și partea de bucătărie. Am propus pentru acest proiect aceste fronturi încadrate, finisaj de furnier, care nouă ne plac foarte, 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 foarte mult. Zona de blat și contrablat finisate cu materiale compozite. Și avem acest birou în proximitatea intrării în apartament. În urmarea biroului avem acest dormitor de copil. Pe acest perete în care avem încadrat acest divan, avem foarte multe spații de depozitare, astfel încât să fie o cameră perfect funcțională. Am folosit acest blat de compozit cu aceste două lavoare undermount cu montaj sub blat, astfel încât să avem un design cât mai curat și cât mai simplu. Avem o zonă de walk-in shower pe care o vom închide complet cu o sticlă pe toată înălțimea acestei băi, cu intrare aici, în mod evident, astfel încât să avem un design curat. Continuăm cu zona matrimonială a acestui apartament, care se compune din acest hall, din care avem două fluxuri foarte importante. Avem zona de baie matrimonială și avem zona de walking dressing, unul din cele două dressinguri matrimoniale. Ăsta este dressingul mai mic pe care îl avem în acest dormitor matrimonial. Deși el este foarte, foarte încăpător, am putea spune că acesta este dressingul lui. Un lucru foarte important al acestui apartament este că am optat pentru aceste aparataje de la Biticino Living Now, un plus pentru acest apartament. Partea de iluminat am propus-o cu șine, proiectoare și stripuri de LED. Un alt element de plus valoare al acestui apartament reprezintă aparatele de aer condiționat încastrate de tip duct cu aceste grile negre. Ușile tip filomuro pe care am continuat aceste încadramente pentru a asigura elementul cursiv al acestei amenajări. Și intrăm și în zona de dressing matrimonial secundar sau principal. Un dressing extrem de generos, cu multă lumină naturală. Și aici o să fie montată o zonă de vanity, practic o masă de machiaj cu vedere foarte frumoasă către lac și cu foarte, foarte, foarte multă lumină naturală. Un alt element important este partea de iluminat integrată în aceste depozitări ale dressing. Ne aflăm zona de terasă a acestui apartament, lângă această priveliște minunată a lacului, împreună cu pădurea din spate. Vom avea o vegetație armonioasă pe această terasă, cu zone de luat masa, cu zonă de lounge. Avem propus și o cadă cu hidromasaj, așa cunoscutul jacuzzi, astfel încât noi am încercat să aducem partea de environment, pădurea, să o aducem pe terasă, dar să-i dăm luxul și nevoile din interiorul acestui apartament, astfel încât să nu fie o discrepanță între zona de terasă și zona de interior, ci ele să se continue și să fie o chestiune armonioasă. Vom avea închisă partea asta de pergolă bioclimatică, astfel încât și pe anotimpul rece să putem folosi terasa pe deplin.